ziua și bine v-am găsit la ediția de săptămâna aceasta de Premier League, a emisiunii Săptămâna de Fotbal. Astăzi suntem într-o formulă mai mică, l-am alături de mine pe Mihai, colaboratorul nostru pe probleme tehnico-tactice în principal. Te salut, Mihai! Salut, Andrei, și salut ascultătorilor noștri! O să începem cu ultima etapă de Premier League, pentru că în ultimul weekend am avut și mai multe meciuri din Cupa Angliei. Mihai, Chelsea e în momentul de față lider, însă a pierdut total aiurea, spune, în ultima etapă, două puncte care contează foarte mult în această luptă acerbă pentru titlu care face fotbal din Anglia cu adevărat frumos. Da, West Bromwich reușește un egal miraculos împotriva lui Chelsea. Din nou Victor Anichebe, cel care a marcat și în meciul cu Liverpool. PPM are așa ceva noroc cu echipele mari, cu echipele din față. Și mă miră că Chelsea s-a încurcat aici la West Bromwich, dar asta arată că Jose Mourinho parcă nu mai e același. Pierde puncte unde nu trebuie și oricât ar încerca el să ne explice faptul că echipa sa e una mult mai tânără decât Arsenal și Man City, că obiectivul nu e câștigarea campionatului, nu știu ce obiectiv poate să-și propună Chelsea, mai ales că eu cred că în sezonul viitor Chelsea se va întineri mai mult față de formula pe care o are în sezonul acesta. Derbiul etapei, ca să zic așa, a fost partida dintre Arsenal și Manchester United, un meci despre care ai spus în emisiunea precedentă că dacă United n-ar câștiga 3 puncte, iese total din calcul din lupta pentru UEFA Champions League. Iată că au luat decât un punct de pe Emirates și lucrurile n-arată foarte bine pentru o echipă care ne-a obișnuit în ultimii ani cu prezențe constante în această competiție. Da, nu au reușit să câștige. A fost un meci echilibrat, zice, chiar că United a avut ocaziile mai mari, totuși ea a fost cea care a așteptat mai mult atacurile lui Arsenal. Arsenal a încercat să construiască, dar nu a reușit îndeajuns. Mesut Ozil, eu am spus-o mereu, totuși el a strălucit într-o echipă a lui Real Madrid formată pe a juca contraatacuri mai mult. Și totuși acolo avea un super jucător căruia îi pasa, acesta fiind Cristiano Ronaldo. La Arsenal nu are un jucător care să-i facă cifre lui Ozil, ca să spun așa, din pasele lui să vină goluri. Arsenal a avut probleme în meciul ăsta, n-a reușit să treacă de o defensivă bună, să zicem, a lui Manchester, de fapt așezată bine, dar tocmai că nu au trecut printr-o perioadă mare. S-au remarcat cei doi portari, Szczęsny și De Gea. O să vorbim mai probabil puțin mai târziu de prestația lui Fabianski. S-au remarcat Szczęsny și De Gea, dar meciul n-a avut un ritm senzațional. Tocmai de-aia probabil 0-0, nu numai din cauza, în ghilimele cu siguranță, din cauza portarilor, dar și prin faptul că meciul nu a avut ritm. Au ratat ocazii destul de, adică cele mai mari ocazii au fost ratate de Robin Van Persie și da, Manchester United, nu știu, acum te întreb și pe tine, că tu crezi că distanța asta de 11 puncte față de Liverpool mai poate fi recuperată în faptul în care Liverpool e în momentul ăsta la numai 4 puncte de Chelsea și, să zic, Liverpool poate încă să spere la titlu. De ce nu? Să nu sper când sunt doar 4 puncte de Chelsea și Chelsea face oarecum aceleași greșeli ca tine, mergi direct pe Anfield. Eu zic că sunt în regulă acolo și tocmai de asta. Tu crezi că Man United mai are vreo șansă să prindă Champions League? Având 11 puncte față de Liverpool și mai rămânând doar 12 etape de jucat. Da, nu se află într-o conjunctură tocmai favorabilă, ținând cont, după cum ai spus și tu, de diferența aceasta de puncte, însă mai este și jocul net superior al lui Liverpool, care
De altfel, în mai multe clasamente, din punct de vedere al statisticilor, ocupă prima poziție ca fotbalul jucat până în etapa curentă. Dar știi Tot. ce vreau să semnalez? Că toată lumea îl critică pe Jose Mourinho spunând că nu e un antrenor defensiv. Puțină lume știe că Brendan Rodgers e unul dintre colaboratorii lui Jose Mourinho în prima perioadă petrecută la Chelsea. Deși sunt diferiți cei doi antrenori, cel puțin din punct de vedere al jocului echipelor pe care, din punct de vedere al jocurilor pe care îl prestează echipele antrenate de ei. Da, foarte interesant ce spui. Uite, un paradox chiar ceea ce se întâmplă cu acești doi antrenori de primă clasă. De altfel, uite, ca să revin la posibilitatea ca United să ocupe locul 4 la finalul sezonului, și, mă rog, Liverpool și antrenorul său, Brendan Rodgers, spunea că încă speră la titlu. Cât timp se mai poate matematic, nu înțelege de ce să nu creadă în continuare că poate ocupa la finalul sezonului prima poziție a clasamentului. Totuși mie îmi vine destul de greu să cred că pot depăși atât de ușor și pe Arsenal și pe City, care sezonul curent au făcut o figură foarte, foarte frumoasă. Mă rog, Arsenal mai puțin în ultimele partide, când s-a văzut o scădere în joc, însă a fost egal cu Sutton și ceva mai aproape, desigur, înfrângerea cu Liverpool 5 la 1, însă nu cred că au șanse foarte mari în această luptă pentru titlu. Vreau să te întreb de victoria lui Sutton în deplasarea de la Hull City. Sunt 3 puncte foarte bine venite după un egal împotriva lui Stoke. Cum ți se pare această victorie? Am vorbit și în edițiile următoare că există trei porțiuni în campionatul Angliei și în porțiunea aceea între locurile 10 și 20 echipele reușesc o victorie, poate două în cazul lui Hull City, lui Sunderland, iar apoi vine un meci slab care le duce, de fapt le readuce în niște poziții complicate. Așa s-a întâmplat și cu Hull, care a reușit un egal cu Tottenham și apoi pierde cu Southampton. Da, e o înfrângere care nu-i pică bine lui Hull, e iar la 3 puncte de zona retrogradării. Acum, victoria lui Sutton e oarecum binevenită. Acum, nu știu de unde, care mai e motivația celor de la Sutton. Sigur, au trecut în sfârșit de Newcastle în clasament, că au stat în spatele lor, cred că undeva cel puțin 12 etape și în sfârșit au reușit să treacă de ei, iar modul în care joacă Sutton e clar că le oferă în momentul ăsta clar poziția de favorită pentru locul 8, pentru că Newcastle e într-o scădere incredibilă și e probabil să ajungă chiar mai jos în momentul plecării lui Cabay. Totul a început să se năruiască la trupa de pe St. James's Park. La Sutton a jucat ceva mai bine față de precedentele două etape, Luke Shaw, care, desigur, a făcut un sezon formidabil, un jucător important în momentul de față în angrenajul echipei sale. Ce crezi? L-am putea vedea la vară în Brazilia, jucând pentru Naționala Angliei pe postul de fundaș stânga? Băiatul pune probleme, are tupeu, să zic așa, e foarte un jucător foarte, foarte bun și era o glumă, Ashley Cole a spus că se retrage, adică nu, asta nu era o glumă, Ashley Cole se pare că se va retrage după campionatul mondial, așa sunt vestea, dar dacă lasă Luke Shaw să se mai retragă după campionatul mondial. Acum depinde cum se va gândi aici selecționerul Angliei. Dacă gândește experiență, pentru că Leighton Baines e sigur, după mine, titularul acelui post. Ashley Cole, dacă vine, vine să fie om de lot. Dar acum trebuie să gândești ce e mai bine, să aduci un jucător cu experiență sau un jucător tânăr. Ascultam
un interviu al lui Wenger care spunea ca să fii antrenor mare trebuie să gândești de pe zi pe alta într-un sezon larg, într-un sezon lung. Gândindu-ne acum ce va putea să, cum gândește selecționerul Angliei, Roy Hodgson, viitorul Angliei, după mine ar suna mai bine să fie Luke Shaw, gândindu-te că vine și un campionat european, dacă tu mai vrei să stai și să-ți construiești o națională a Angliei, să zicem, poate pentru campionatul mondial din Rusia, din 2018. Dar eu zic că ar merita, Ashley Cole nu mai joacă la Chelsea, e rezerva lui Azpilicueta, transformat din fundaș dreapta în fundaș stânga, deci cred că băiatul ar merita prin prisma prestației lui. Da, totuși parcă pe Roy Hodgson l-aș vedea mai mult un adept al experienței în fața formării unui contingent care să contribuie eventual la următoarea campanie de calificare și implicit probabil la pentru europeanul care va avea loc în Franța în 2016. La Sutton s-a remarcat sezonul ăsta și Dejan Lovren, fundașul central, a făcut meciuri foarte, foarte bune, are o media paselor reușite de peste 80%, ceea ce e foarte bine, zic eu, pentru un fundaș care joacă etapă de etapă în Premier League. Cum ți s-a părut fundașul croat? Mi s-au părut foarte bune prestațiile lui, deși parcă i-a ținut mai în spate Fonte. A fost un jucător mult mai abil pentru defensiva gândită de Pochettino. A fost un jucător care, pe gândirea lui Pochettino, e omul care din spate, care și trebuie să construiască, e omul care are și verticalizări în jocul lui Sutton. Pe când Lovren e băiatul ăsta care mai rău așa, mai care de obicei o arunca în tribune, dar jocul lui Sutton, cum spuneai și tu, pasele lui îl fac să aibă această medie, dar el pasează de multe ori stânga-dreapta. Fonte e cel care riscă mai mult și încearcă să iasă cu balonul la picior, cu pase verticale, dar îl știu pe Lovren, cred că undeva 2007, îl știu și are doar 24 de ani, scot niște jucători, cei de la Dinamo Zagreb, la o vârstă atât de fragedă, dar în același timp atât de maturi, pentru că citeam acum noua perla lor, noul Modric, cum se spune, lui Halilovic, urmărit de atât de multe echipe și nu știu ce se întâmplă la... Cum crezi că se lucrează să ai atâta maturitate în joc la o vârstă fragedă, pentru că și Luka Modric e un jucător care tot de Dinamo Zagreb, în academia lor a fost format, și de unde crezi că se reușește această maturitate în joc, pentru că asta mă pune pe gânduri pe mine, cum își câștigă ei această maturitate la acest club în joc. Nu știu, e un club care de ceva în bun face clar, de fapt domină fotbalul croat. Hajduk știu că a avut și ceva probleme la nivel financiar, iar întotdeauna practic aproape în ultimul deceniu, să zicem, Dinamo Zagreb a reprezentat principala forță a Croației la nivel de echipe de club. Pe de altă parte, Dinamo Zagreb evoluează în Champions League destul de des, nu? Bine, n-au avut rezultate foarte bune în faza grupelor, însă asta e o altă poveste. De asemenea, își permit să dea bani destul de mulți pe jucători. Vezi cazul lui Ivo Pinto, nu? A plecat de la CFR Cluj la Dinamo Zagreb și pe o sumă consistentă. Aduc jucători destul de buni, mai e brazilianul Samir acolo, care, de fapt, în jurul cărora sunt crescuți fotbaliști proveniți din academie, iar acest lucru le favorizează, evident, creșterea
având șansa să evolueze. Nu știu câte echipe din România, uite, de exemplu, dau șanse jucătorilor de 16-17 ani să intre în meciuri de campionat. Bine, poate în Croația diferențele sunt ceva mai mari între echipele de pe primele locuri și cele din coada clasamentului, însă e clar că filozofia lor bazată pe tineri, pe care se bazează în adevăratul sens al cuvântului, nu doar îi cheamă la antrenamentele primei echipe, contează foarte mult. Pe mine mă pune, adică îmi pare foarte rău că Dinamo Zagreb nu s-a calificat în UEFA Champions League, nu pentru a-i vedea în această competiție unde de multe ori fac doar figurație și sunt învinși la niște scoruri astronomice. Îmi pare rău că nu i-am văzut în Youth League, pentru că mi-ar fi plăcut să văd jucători de probabil 16-17 ani, cum e cazul lui Halilovic. Are 18, dar putea să joace fără probleme în acest sezon de Youth League. Cu atât mai mult sper să ajungă sezonul viitor, pentru că probabil ar fi cea mai interesantă formație din Youth League, cel puțin pentru mine. Cum e și FC Copenhaga, formație care va juca în optimile acestei competiții mâine împotriva Barcelonei și se pare că ar fi favorită, cel puțin așa am văzut pe un site de specialitate al tinerilor talente, că FC Copenhaga ar fi favorită împotriva considerate cele mai bune academii de fotbal din lume, deși nu sunt de acord cu acest termen pentru La Masia, cum este numită această academie a Barcelonei. Da, în continuare de urmări și această competiție, Youth League, e primul an în care avem parte de acest format și a oferit meciuri de calitate și cu siguranță pentru tinerii jucători este o experiență unică, pot spune. Să sperăm că sezonul următor, în cazul în care vom avea o echipă calificată în această competiție și probabil că Steaua, dacă vor sta lucrurile ca în sezonul acesta, vom reuși să facem o figură ceva mai frumoasă și eventual să ne calificăm mai departe, jucătorii juniorii, de fapt tineretul roșarbaștrilor fiind relativ aproape în acest sezon. Hai să trecem în revistă rezultatele din celelalte rezultate din ultima etapă din Anglia. Newcastle United, Tottenham 0-4, Stoke City, Swansea 1-1, Cardiff City, Aston Villa 0-0 și West Ham United, Norwich 2-0. Mihai, am avut și meciuri în Cupa Angliei. Te-aș întreba pe scurt despre Everton Swansea, un meci în care Lassina Traore marchează la debut și deschide scorul pentru echipa sa, un 3-1 pentru gazde care le aduce calificarea. Da, să zicem în primul rând că antrenorul lui Everton e deținătorul trofeului. El a făcut acea mare performanță cu Wigan, reușind să le aducă primul trofeu din vitrina celor de la Wigan. A fost o performanță uriașă. Cred că e o oarecare presiune pe umerii lui Roberto Martinez, dar cred că și dorința lui e de a repeta această performanță și de a face din primul an ceea ce David Moyes nu a reușit în 12 ani. Ar fi o lovitură și de moral, cred, asupra lui chiar și a lui David Moyes, pentru că știm foarte bine ce jucători au plecat de la Everton, în primul rând cu Fellaini, care era un jucător extrem de important și asta s-a dovedit chiar și în meciurile amicale pe care trupa din Liverpool le-a disputat pe parcursul verii. Când deja venise Roberto Martinez, el a vrut să construiască în jurul belgianului. El ar fi trebuit să fie reperul acestei echipe, ceea ce am urmărit în acel Championship Summer, cum se numește, competiție pe care o să o vedem și în această vară după campionatul mondial. Deci, cred că Everton e o
e demnă de luat în seamă pentru acest trofeu, dar totuși în sferturi va avea derbiul cu Arsenal, să zicem derbiul, și dacă reușește să treacă acolo, va fi important pentru o finală și mi-ar plăcea să vedem un Everton Man City într-o finală pe Wembley. Sigur, reîntâlnirea lui Roberto Martinez cu Manchester City, pentru că la City e alt antrenor, dar probabil i-ar băga un pic spaniolul în sperieți pe fanii albaștrilor. Tot în Cupa Angliei am mai avut Sunderland Sutton, o victorie cu 1-0 pentru gazde după golul marcat de Gardner. Mihai, foarte pe scurt, pentru că mai avem De foarte. Garner, scuze, cred că Chiatermo l-a dat golul. Scuze că te-am întrerupt. Știu că a fost o super execuție din ce mi-amintesc. Așa mi apare pe statisticile pe care mă uit. Mihai, foarte pe scurt, te-aș ruga să comentezi Arsenal Liverpool și Man City Chelsea, cele mai tari două partide din această manșă a cupei. Să încep cu Manchester City Chelsea, un meci dezamăgitor din punctul meu de vedere. Am văzut o echipă, Man City, care își dorea revanșa pentru ceea ce se întâmplase în campionat, dar erau cu gândul și la meciul cu Barcelona din optimii UEFA Champions League de mâine seară. Și nu au fost nici ei 100%. Chelsea mi-a adus aminte de echipa care a fost în sferturile Cupei Ligii Angliei cu Sunderland și e o echipă care deocamdată nu reușește să se motiveze pe mai multe planuri, ceea ce Mourinho reușea de obicei. Din nou semnalez această problemă pe care o are Mourinho de, aș zice, de 2 sezoane încoace, pentru că și ultimul sezon la Real Madrid a fost slab. Golurile lui City au venit oarecum neașteptat în unele momente neașteptate de joc, aș sublinia eu. La Arsenal cu Liverpool, Arsenal avea și ea o dorință de revanșă. Am spus că o să amintesc de prestația lui Lucas Fabianski, a scos niște mingi extraordinare și Liverpool, chiar că ea a fost decât pe 3 fronturi sezonul ăsta, nejucând în Europa, nu pare o echipă să meargă pe mai multe fronturi și cu siguranță gândul jucătorilor e doar la campionat și asta ar trebui să o vedem etapa viitoare, în special la Liverpool. Arsenal reușește să câștige, aș semnala prestația lui Sanogo, care revine după 5 luni pe teren și are o super prestație. Au fost și niște penaltiuri, hai să zicem un singur penalti pe care trebuia acordat lui la scorul de 1-0 pentru Arsenal lui Liverpool, dar nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Cum am spus, o să vedem în sferturi Everton Arsenal și poate fi o mică finală deja jucată în sferturi, pentru că deja am avut multe de. Dar ăsta e specificul Cupei Angliei, de a avea multe finale până în finală și uneori finala să fie între echipe disproporționate sau undeva la echipe de mijlocul clasamentului. Asta e farmecul Cupei Angliei. Mihai, a fost o plăcere să comentez aceste meciuri alături de tine. Îți mulțumesc pentru prezența ta astăzi. Mulțumesc și sperăm să ne ridicăm de la emisiune la emisiune pentru ascultătorii noștri. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ne-ați ascultat la această ediție de Premier League. Vă rugăm, dacă n-ați făcut-o deja, să ne dați like la pagina de Facebook și eventual să vă abonați la canalul nostru de YouTube unde postăm toate emisiunile. Vă doresc o seară plăcută, la revedere!